Bună ziua! Suntem la Mizil, în județul Prahova și avem deosebită plăcere să stăm de vorbă cu domnul Avram Traian, membru al tandemului frații Avram, crescător redutabil în zonă, pe care o să rog să se prezinte puțin și să ne spună de când concurează porumbei. Concurez porumbei din 2016. Am început cu un lot de pui cumpărați, la care am avut satisfacție numai de locul 1 și locul 2. Oho! Da, chiar locul 1 și locul 2 pe lansare. Chiar am o femeluță în cușcă de locul 1. Dar am jucat prima oară pe munte și ne-am retras pe Bulgaria. Și de atunci mai greu cu ruta care am ales-o. Cu ruta nouă. Ruta nouă. Și ce porumbei dețineți? Ce categorii? Eu, în categorie viteză de mifon, am majoritatea porumbeilor de Valnoni. Valnoni. De la domnul Stănescu Tușdobe și de la noi din Mizil, de la Valentin Toma. Un crescător bun. Bănuiesc că dacă jucați viteză de mifon, jucați și văduvie. Da, chiar văduvie joc. Și anul acesta, chiar cu ruta un pic dificilă, am reușit pe Mizil să am numai locuri bune. Felicitări! Când începeți văduvia? Poate ne descrieți puțin sistemul. Când începeți? Am început văduvia cam cu 2-3 săptămâni înainte de primul concurs. Primul concurs? Da. Și mergeți tot sezonul? Tot sezonul am mers, decât le arat 5 minute, 10 înainte de etapă. Înainte de îmbarcare le arătați femeia, uite, o chestiune importantă. Da. Și le faceți și antrenamente cu mașina în timpul săptămânii? Puțin. Sau? De ce să mint? Mai puțin. Mai puțin. Mai puțin, că nu prea am timp și majoritatea porumbeilor sunt Ați observat că aceste antrenamente să conteze, să ajute sau? Pentru mine nu. Nu cred. Nu cred, spun adevărul, nu cred, că porumbeii au venit aceiași care se vede care e porumbel și are care trebuiau să vină. Da. Să discutăm un pic de pui. Cum selectați puii, cum concurați puii? La noi e zona mai pretențioasă, s-au concurat foarte puțin pui din frica bolii. Aha. Deci din cauza la boli nu prea am concurat. Și cum îi pregătiți? Îi duceți de noastră? I-am dus amical, da, i-am dus noi. Am și concurat. În 2019 am locul 1 derby pui. Da. Deci pe Prahova eu am câștigat locul 1. Și de atunci nu s-a mai jucat chiar bine pui. Și cum îi selectați în condițiile astea? Din tot primăvara opresc ce rămâne de toamnă, primăvara zbor pe toți. Deci nu rămâne nimic în coteț. Dar faceți o selecție la pui mai specială? Eliminați pui sau așa? Nu, eu nu elimin. Câți rămân? Câți rămân, ăia rămân. Sunt bineveniți. Da. Deci în fiecare an eu nu elimin prin a rupe gâtul să termin porumbei. Nu. Ce să pierde, să pierde. Ținând cont de faptul că un sezon e destul de lung, 15 săptămâni, și că la viteză de mifon porumbei trebuie să fie foarte rapizi ca să câștige, le faceți ceva special? Le dați ceva special ca să energizați? Da, de ce să nu recunoaștem că toată lumea cred că la timpul de astăzi se dă, dar nu enorm de... Și ce le dați? Am impactul. Da. Impact magic, care le-am oferit în apă 4 ml înainte de etapă și cam astea au fost. Electroliți, în funcție, eu am mers ca să spun adevărul, după catalogul dumneavoastră. După catalogul de la CEST. De la CEST. Cam programul să-l folosiți. Da, eu așa am mers, am două catalogue. Și care sunt 2-3 produse care chiar v-au impresionat, ca să zic așa? Deci, Mor Activ, l-am dat de 2 ani de zile, Magicul folosesc, tot anul l-am folosit anul ăsta, chiar mi se pare foarte bun, și Impact. Dați și la pui Magicul? Da, le dau și la pui, le-am luat și Propolis, când a apărut Propolisul, le dau. Și chiar și Impact le-am mai dat la pui cât o... Da, ajută iodul, să știți, în dezvoltarea puilor. Dacă ar fi să ne dați un pont, un secret de motivare a porumbeilor pentru viteză de mifon, care ar fi ăla? Nu am. Nu aveți? Nu. De ce? Eu asta e ce am făcut. Îi lăsați împreună și...
Atât. Și atât. Atât. Deci nu am Destul de simplu. simplu. Și la sosire îi las iarăși, depinde de etapă, îi las împreună foarte puțin. Că joc și masculi, joc și femele. Și femele, Da, le joc pe... Deci că joc toată crescătorie. Dacă toți suntem la capitolul ăsta, poate ne arătați 1-2 porumbei Da, am să vă arăt. reprezentativi. Da, am o femelă care a luat locul 1 și locul 2 la Târgu Mureș. În 2016, o femelă de Vanlon. Ca și pui. Da, la un an de zile. Ea acum e la matcă. N-am mai concurat-o decât, cred că 2 ani, atât e concurată. Am văzut că dă rezultate foarte bune, am retras-o. Da. Am retras-o pentru că era singura femelă din Cotesc care ajunsese cu locuri pe Mizil. Pe Praova, nu pe Mizil. Și asta e adusă de la... Asta e de la un crescător din Mizil, Valitoma. Aha. E Vanlon cu Van de Paș. Porumbelușor. Da. Și fiica ei a câștigat locul 1 derby Praova în 2019. 2019. Da. Un porumbel fin, ușor. Da, așa au fost și fiicele. Chiar am jucat la maraton din ei. Credeți? Mi-ați luat vorba din gură. Da, joc la Am vrut maraton. Să zic că asta ar merge și la maraton. Da, joc la maraton din ei, da. Deci au mers la maraton. Foarte frumos. Și la fond. Și la fond, merg la fond. La fond merg. Da. Deci foarte. Și mai am ceva, dar asta nu este concurat, este în pereche cu ea. Acum i-am despărțit. Iată ce s-a... Așa e. Tot un Vanlon de la domnul Stănescu. Deci Cosmin ăsta. Dobre și Da, Cosmin Dobre, Sorin Stănescu, da. da. E un mascul de 2018 care l-am achiziționat eu. Și e la matcă. A scos. Asta e un reproducător. Reproducător. Care a scos tot la fel din Vanlon. Au mers foarte bine, se merg la maratoană de Merlin. Da. Chiar am Și arată. mulți băgați acum din ei la maraton Merlin. Porumbei ușori. Sânge rapid. E original, deci Vanlon din cei bătrâni al lui domnul Stănescu. Foarte frumos. Aș vrea în încheiere să vă mai întreb în extra sezon. Ce faceți, de exemplu, pentru înăpârlirea porumbeilor? Dacă faceți ceva special, dacă nu am dați făcut porumbeilor ceva special? Nu. Dar de obicei mă uit în catalog și din catalog selectez ce se poate. Ce se poate, da. Da, da. Și iarna le faceți ceva special? Poate tratamente sau ce mâncare le dați le-am iarna făcut. după înăpârlire? Mâncare de bază normală. Da. Deci nu am ținut, deci porumbeii au fost, nu am puterea financiară chiar deosebită și am mers normal cu mâncare. Poate să ajute și asta. Deci atât Și am. dacă ai prea mult, s-ar putea să încurci. Da, da, nu. Nu le-am făcut. Tratamentele le-am făcut, în fiecare an le-am făcut. Chiar și salmonella și de tricomonoză. Un sfat în încheiere, un sfat pentru cei care vor să aibă succes la cursele cu porumbei. Ce sfat le-ați da? Să plece de jos. Ce înseamnă? Să nu cumpere porumbei doar cu numele. Deci și eu am cumpărat și n-au dat. De unde ar trebui cumpărați porumbei? De la crescători simpli, de bună credință. Înțeles. Bun sfat. Eu vă mulțumesc pentru interviul pe care ne-ați Și eu vă mulțumesc că dat. m-ați invitat. Vă urez succes Mulțumesc și noastră la etapa de Merlin. La fel și această etapă pe care o să o puteți viziona după ce apare interviul pe site-ul Columba și să ne vedem cu bine. Să dea Dumnezeu. Succes! Mulțumesc!